Salutare, bă, frate, vă vaccinăm la un nou videoclip, nu uitați să share, subscribe, comentarii dacă mai vreți să facem ceva de genul, să dăm drumul. Astăzi o să stăm astăzi facem un challenge, să stăm în mașină cât putem, gen dacă putem o oră, 2, 3, 4, 5, e perfect, cât putem. Bun, avem voie să ne ducem în interval de 1 minut sau 5 minute la baie, am specificat și challenge-ul o să înceapă acum la 12 fix, da? E 11:59. Bun. Uitați și mașina asta să vă arăt. Da. Și cu fratele meu aici. Zici tu ceva, Andrei. Salut! Uite-te la cameră. Salut! Așa. Și... câte like-uri vreți să strângi la acest videoclip, Andrei? Bă, aș vrea să strângem la acest videoclip 5, 2, 3 like-uri. Sau dacă se poate, să strângem 30 de like-uri. 30. 40 de like-uri și... hai să vă arăt mașina. Deci cam așa asta. E o mașină veche care... așa. Haide, frate. Camera aici. Da, sunt cam un pic mai așa. O să stăm așa, de voi. Și pot să pun ăsta camera aici. Vreau să pun camera. Uitați, pot să pun aici, ia să vedem. Nu merge. Nu știu ce merge. Da, și v-am spus, cât putem să stăm, adică dacă putem stăm o oră, 2, 3, e perfect. Atâta stăm, dacă putem stăm atâta stăm, o oră, 2, 3. Dacă putem stăm mai mult, stăm mai mult. Asta e... Bă, unde îl bagi, bă? Aici. Ăla e bus. Bun. În caz de ceva de neasomn, putem dormi și aici, pentru că uitați mie. Deci, nu ne doare burta în caz de ceva. Somn de voi, pardon. Da, bă, dar dacă dormim aici sunt nepeci de-astea în cap. Nu-ți pică, mă, nimic, ce să-ți pice. Rugine de-aia. Nu-ți pică nimic. Am vrut să pun ca de semințe, fraților. Uitați aici. Uitați. Da. Ce? Da, bun. Bă, dă-te, mă. Dă-mă volumul ăsta mai tare. Ce să da? Zic ăsta. Andrei, taci, joacă-te și taci bine, că... Bă, să strângem asta aici, mamă, să varsă și mai... bă, mâncați-și! Am auzit dita mai punga de semințe, de la... banga, de la și videoclipul ăsta, cred că o să apară astăzi, dacă nu mă înșel. Sper. Pentru că Bă, ce are, bă, mai am și eu de făcut videoclipuri. Adică noi mai aveam un canal de YouTube și trebuie să mai facem niște videoclipuri. Adică noi trebuie să facem astăzi, practic, vreo 2 sau 3 videoclipuri, ceva de gen. Și, na. Sper să apară astăzi clipul. Nu știu dacă mai mergea castofonul ăla, dar nu mai merge. Ce castofon? La mașină. Ah. Uite asta așa, dacă pune o baterie. Da, nu merge. Andrei, dă-te jos, pun-te jos așa. S-a scăpat și camera, e bine. Nu are mă nimic. Deci cât de bine Ce aici. vreau, mă, Chiorică? Stați un pic, reveni. A revenit, fraților. Da? Vine femeile astea. Cine vine? A mort. Oh. Bun. Mai punem telefonul aceea. Camera. Sper să stea. Sper să stea să filmeze. Noi mâncăm semințe, n-avem ce stres aici.
Pe treabă. Bă, pune și tu mai așa să te vadă. Când pare așa de jos, adică... Ce mă leagă de gât? Ce ai? Da, deja. E 12 și 5. Deci... Dacă putem să stăm până la 1, ce e bine. Bă, E? să nu vină mama, că dacă ne vede aici avea neon. Da, nu se dă nimic. Bă-ți dau, Tatiana. Edita, mă. N-am dat plictiseală, ce să faci ai? Ia, să ne ia. A? Deci mă ugre. Nu. De portocală ia. Da. De portocală ce că miroase? A? De portocală ce Da, că mă. miroase? Bă, nu mânca portocală. A? Nu mânca portocală. Am mâncat-o. Hai. Deci mi este evidență. Așa. Saltare! Ai mai sunat o salutare? Da, poți să mă uit la un videoclip. Da, deci... Dacă este mă ce e bine. Frugăgică. Bă, îți place de Cred că o să mai femeile? ia și somn. Ia dă-vă să te uită la ceva, aude. Uită la ceva, mândecă. Să te duci în terminatul, da? Că îți vorbesc direct pe față, că nu mă verifică. Și faci ce zic, în babă de concurs. Dacă mă votezi odată, Ce faci dacă te votezi odată? Ce faci? Ce faci dacă te votezi odată? Ce faci, mă, tu te uiți pe telefon? Nu uită la Jimmy, hai. Hai la gym. La ăsta că n-avem ce să facem aici pe o oră. bă, când eram eu puștan și aveam, nu știu, 12, 13, 14 ani, fix în perioada asta, îmi luam toți banii strânși cu Steaua, care puteau să fie 150, 200, poate chiar 250 de lei, în funcție de cât de tare o dădeam bară Gixi al meu, și mergeam în piață. Și nu să-mi iau parizer, cum ar spune unii, deși nu e nimic rău în Hai, vină cu asta, mai chiar aveam zile la liceu când rămâneam fără bani și mă combinam cu vigela, o pâine și 100 de grame de parizer de, știi cum intra? Mamă, te ungea pe suflet. Dar nu asta e ideea, nu de asta mergeam în piață în perioada asta, ci mergeam să-mi iau petarde. Și acum, nu știu cum ai zilele astea, că a trecut ceva timp de când am fost ultima dată în piață să-mi iau petarde și am auzit că acum sunt tot felul de reglementări, se dau amenzi babane și alte drăcii de-astea, dar când eram eu puștean și mergeam, era o adevărată nebunie, tarabe peste tarabe pline cu tot felul de petarde, de la plescăitori de-alea mici până la adevărate bombe, direct muniție de război, ești nebun? În toată piața se auzea numai, nu dați banii pe prostii, luați petarda la copii. Cum puneai piciorul în piață, se reau ăștia pe tine ca muștele. Băiatul, nu vrei petarde? Da, cau niște de-alea cu 3 focuri. Ce fă mă cu alea? Hai că te rezolvă nenea. Vino la mine că am în spate niște bombe de... Dacă dai cu ele în curtea vecinului, se dărâmă casa, ești nebun. Da, nu știu ce să zic. Și cât e una? Pentru tine așa fac și reducere. 50 de lei. 50 de lei? Nu vreau, lasă, dă-mi o cutie de alea cu 3 focuri. Tati, și-ați Bine, fac un bine gosulică, care 30 de lei, hai. Nu vreau, tot e mult. 15 lei, cotele la show. Le dau să scap de ele. Bine, hai, dăm 3 bombe de astea și o cutie de alea cu 3 focuri. Dar poate nu se dărâmă casa vecinului că vin înapoi peste tine. Se dărâmă șeful dacă zău. Tati, Și uite așa plecam eu acasă cu sacoșa plină de petarde, de
mai ascuns să-mi le vadă mama, că dacă mă vedea cu ele, dădea numai petarde în cap. Și într-un fel pe bună dreptate, că la câte tâmpenii am făcut cu petardele astea, tai să-mi bag. Odată eram eu cu Gixi pe uliță și ne distram cu petarde, mai o floare, mai una alta, na. Și era pe acolo un puștan la vreo 12 ani, Ghindoc îi ziceam, care Nu știu să pun, fraților. că e urât să faci pe cineva prost, dar Bă, nu prea l-a ajutat unde aici? tăcuța. Și la un moment dat Gixi zice, Așa, frate, mai mult la că- Caterinca, așa, bă, Ghindoc, îți dai să fie de tăi de mii, dacă sigur, Da-te, mă. îți dai seama, în capul lui Gixi nu era nimeni atât de nebun să țină o petardă în gură, dar Ghindoc, e bune, îmi dai o copie, da, uite, dar o țin în gură până explodează. Asta din greșeala motoscavă. Era dracu că îi sare lui ăsta capul după umeri. Tot ce bă l-am pus eu, oricum n-are tupeu de-l dracu. Bă, și ia Ghindoc al meu o petardă și o bagă în gură ca pe o țigare și îi dă foc. Eram, bă, Ghindoc, scui putei în gură de nebun. Dar n-a pus să termin că, bum, hai să-mi bag. Am zis gata, ăsta a fost Ghindoc. Dar na, era o plescăitoare de-aia mică, așa că n-a pățit mare lucru, cred. Doar că era tot negru la gură și s-au umflat buzele de arăta fix ca o gagică de-aia botoxată de pe Instagram. În gură, Gixi, că mă bagi dracu la belele. Acum dă-i cutia cu petarde. Altădată tot așa, eram eu cu Gixi, Pălărie și alți copii, printre care și Buricu. Da, Buricul ăla de mă băteam eu cu el pe la școală și ne distram pe uliță cu petardele. Cu glume de alea, gen ne aruncam unul altuia petarde la picioare. Și acum Buricu avea în picioare niște cizme de alea de cauciuc cu 3 numere mai mari. Și la un moment dat iau o petardă de aia cu 3 focuri și o arunc lui Buricu la picioare. Sau, mă rog, asta a fost intenția. Că imediat cum am aruncat-o, parcă a intrat în pământ. Bă, unde dracu-i petarda? Când dintr-o dată, bum, îl văd pe Buricu cu craci în sus și apoi iar bum și iar bum. Bă, frate, în loc să-i arunc petarda la picioare, i-am aruncat-o fix în cizmă. Hai să-mi bag. Îți dai seama, a început ăsta să plângă, aoleu, piciorul meu, aoleu. Acum nu știu dacă a păzit ceva la picior, că nu l-a scos din cizmă, dar cizma avea la călcâi dita-i gaura. Și imediat cum s-a potolit din plâns, s-a triat acasă. Știi cum se spune, în război și în dragoste totul e permis. Sau nu se spune asta, habar n-am. Nu, dar cel mai grav lucru pe care l-am făcut cu petardele, sau mă rog, nu știu dacă e cel mai grav, dar ăla care m-a afectat pe mine cel mai mult, s-a întâmplat în timp ce eu și fratele meu Pălărie am rămas singuri acasă. Într-o duminică, sau presupun că era duminică, că de obicei atunci rămâneam singuri acasă, în timp ce ai mei erau plecați la cumpărături, eu și Pălărie decidem să începem al 3-lea război mondial, adică Jimmy versus Pălărie. Ne umplem buzunarele cu toate bombele și petardele pe care le aveam și plecăm pe câmpul de bătălie, adică în grădină. Nu, și acolo am luat o distanță de vreo 10-20 de metri între noi și am început să aruncăm cu petarde de la unul la altul. Bum, bum, stânga-dreapta, dă-i ascunde-te după lemne, dă-i aruncă-te pe burtă. Ce vorbești, frate? Război în toată regula. Și la un moment dat Pălărie s-a ascunde în spatele unei căpițe de fân de vreo 3, 4, 5 metri, nu știu câți avea, mare oricum, mâncarea vacii pentru jumătate de iarnă. Nu, și arunc eu cu 3-4 petarde spre el, după care Pălărie fuge de acolo și bătălia continuă. Până când, după maxim un minut să zic, văd cum începe să iasă fum din căpiță. Bă, Pălărie, stai o leacă că ceva nu-i bine. Stai o leacă, bă, nebune, nu mai arunca. Bă, nu mai arunca, te în gură. Ce vorbești, frate, că în nici 20 de secunde toată căpița era în flăcă. Hai să-mi bag. Îți dai seama că... Bun, bă, fraților, scuzați-mă, n-am uitat și de la Jimmy, am întrebat puțin că până ne-am uitat noi și da, nene, mai sunt normal. Și am zis că să revenim după ce se termină. Uitați, ca să-mi zici că vă mint, dați, să întorc camera. S-a trebuit. Da, și de acolo ne-am mai, nu prea mai plictisit, nu știu ce să mai fac. Așa că cred că o să mă întind puțin. Că ce nu pisăm. Doamne, lasă-mă să mai mult. Fratele să mă uită. Nu știu ce să mai fac. Da, câte ceasul este. Mamă, nici o oră n-am făcut. Deci să mai stăm cam măcar jumătate de oră să aproximăm o oră. Sunt obosit pentru că am venit de pe drum la 12 noaptea și am culcat, m-am trezit pe la 8 și mi s-a făcut somn. Așa că vă las să vizionați ce face fratele meu în timp ce eu mă tind. Deci, da, deci. Nu te mă, pune. Du-te, mă.
că așa nu merge. O să-l pun aici. Și așa o să-l vedeți pe frate. Ba, Andrei, fii atent. Că-l pun camera, uite așa. Să te vezi tu. Dă-l tu, Blan. La 6 dimineața, în timp ce își făcea curat să iasă afară în zăpada înaltă de 1 metru. Și Bun. nu era Acum? deloc fericit să facă asta, dar noi copii fiind eram. Imediat cum se crăpa de ziua, eu și Pălărie ne apucam în grabă sănile și ieșeam cu ele la poartă, unde Gixi ne aștepta deja de câteva minute. La 8:30 eram toți trei în vârful dealului, iar pe la 9 aveam deja vreo 4 vânătăi și 2-3 cucuie. În alte zile, în loc de sanie, ne luam cu noi patinele improvizate și mergeam la patinoar, adică la balta înghețată din Islas, unde cred că și-a spart campul cel puțin jumătate de sat, printre care și Pălărie. Ori dacă nu mergeam nici la patinoar, făceam cazemate și tuneluri prin zăpadă sau pur și simplu ne băteam cu bulgări cât era ziua de lungă. Ajungeam acasă când se întuneca, transpirat și uscat după o zi de coasă cu hainele înțepenite pe noi și degetele de la picioare aproape degerate. Dar, în loc să intrăm în casă cât mai repede, mai întâi trebuia să ne asigurăm că nu ne Bă, vede că miroase mama. aici la Dacă ne parfum. vedea, La portocală, nu? Mă, La dar voi parfum. nu sunteți sănătoși la cap? N-are Cum să nimic. stați, mă, în halul ăsta pe afară? Nu, mamă, că n-am stat la Gixi asta și ne-am jucat pe televizor. Acum doar ce-am ieșit. Care acum, mamă? Tu nu vezi că ești fleșcă până la piele? Poate vă puie necuratul să răciți, că să vezi bătaia, dracu, ce vă dau. Și dacă cumva răceai, poți să fii sigur că ți-o luai. Mai întâi îți luai nuiaua și abia apoi ceaiul sau pastila. Ce ți-am zis eu, mă? Ce ți-am zis? Bă, așa-ți trebuie. Altădată poate mă ascult și pe mine când vorbesc cu tine. Iar eu ascultam, cum dracu, nici nu trecea bine răceala, că iar mă tăvăleam ca ursul polar pe zăpadă cât era ziua de lungă. Mă gândeam că n-am cum să răcesc de 2 ori într-o singură iarnă și de multe ori aveam dreptate. Doar că eu nu aveam nevoie de răceala ca să intru în belea. Când aveam cu mine 2 gripe pe numele lor, Gixi și Pălărie, care fix la asta se pricepeau cel mai bine. Așa că, de cele mai multe ori, aventurile noastre prin zăpadă nu se terminau deloc bine. Și dacă nu pentru noi, cel puțin pentru alții. Cum a fost, spre exemplu, atunci când Gixi l-am trupat pe neamitică de viu. Și când l-am trupat, chiar nu glumesc, n-a avut icoana și aghiazma cu el, dar în rest, direct în mormântare i-a făcut: primește, Doamne, pe robul tău neamitică. Dar înainte să vă zic cum am dat noi iară de belea, trebuie să menționez că povestea de azi este sponsorizată de Matchmasters. Cei Matchmasters mă întreb, păi, e un joc de tip puzzle în care trebuie să combini 3 chestii de-astea colorate. Dar partea interesantă e că nu te joci tu singur de nebun, te joci online împotriva altora. Am pus camera să te filmeze pe tine. Poți să te joci și singur dacă vrei. Matchmasters are o multitudine de jocuri solo unde poți câștiga boostere, stickere și alte premii speciale. Însă, din experiența mea, cel mai tare e să te joci împreună cu prietenii. Vorba aia, nimic nu se compară cu fața lui Vijay când îi dau mare booster și adun 200 de puncte dintr-un foc. Serial, dracu, iar dai cu bufnița aia, mă, bufnița. Dar ce, mă, tu n-ai bufniță? N-am, dar ia serial, dracu, ia o rață în gură. Da, deci, mai bine. Stau așa, bun. Haide, mă, tata, Pupătura că strici aici la telefonul. Pupătura așa. Da, nu, îmi place aia, mi-a pus ca mi-e friu și de aia. Să descarci jocul de pe linkul din descriere și ești înscris automat în competiție. Iar apoi, cine adună cele mai multe steluțe de-astea în următoarele 10 zile, câștigă un iPhone 17 Pro. Toată lumea începe de la zero, indiferent dacă ai sau nu jocul, de șanse egale pentru toți. Iar câștigătorul va fi anunțat de Matchmasters printr-o notificare. Hai să facem ceva. Așa că intră acum pe linkul Hai să din facem altceva. descriere, descarcă Mă, Matchmasters lasă și că mă uit poate de așa. Crăciun primești un Așa. iPhone 17 Pro. Iar astea fiind spuse, hai să revenim la poveste. Nu mai am nici baterie la telefon. Căzanele, Ce? bă, ia uite-te acolo. Ce? Ia uite-te, moartă. Unde? Acum, mă, papa. Taci, mă. L-am luat cu un instantaneu. A, mă, te apuci acum de vlog. Salutare, bă, fraților. Da. Bă, dacă Glumesc, fac am pus și eu telefonul așa și am făcut un pic, să nu am făcut nimic. Ce-am vrut să zic? E 12:30. Stă până la 4. Uitați.
12 și 23, aproape de 12 jumate. Deci mai avem încă vreo 20. Avem o grămadă. Mai avem încă o jumătate de oră de aici încolo. Bine, mai mult de jumătate de oră, Ca să... Eu... Și nu știu ce să facem în atâtea ore. Și cred că probabil o să am nevoie la baie puțin. Du-te la baie dacă vrei. Și a deși atent, pun cronometru. Cinci minute. Bă, să-mi vină motul ăla și după aia că mi-e frică. Nu vine, Doamne ferește, bă, Andrei, nu mai spune despre asta. Bă, dar e ceva rău sau e ceva... Taci, mă, deci fiți atenți. Începând, tot așa, deci o să vă las cu fratele meu, da? Bă, să-mi spui vreo tâmpenie mai sau ceva. Revin. Bă, Bun, ești gata, frații mei? Deci fiți atenți cât am consumat. Deci 3 minute, am 3 minute și 18 secunde. poți mă ușor? Deci, ca lumea. Ce? Bă, eu. Să deja baie? Da, da, așa puțin să reiau. Cât îți trebuie? 5 minute, nu? Da. Hai, de. Haide, că niște zilele mele. Hai, du-te mai repede. Dă, bă, Ia papuci și du-te. Bă, fraților, cine? să vă zic, o să mă astăzi un pic pentru că... pentru că, nu știu, am zis, am specificat cât putem să stăm. De papă. Vezi pe acolo, bă, nene, vezi pe sub mașină. Am specificat, am zis cât putem să stăm, nu știu, ne-am plictisit, nu mai avem, baterie nu mai avem la telefon, nu avem ce să facem. Așa că o să mai stăm puțin și o să oprim vlogul, cred că pe la și 50 și o să oprim vlogul, ca să fie fix o oră. Și o să vedem ce să mai postăm astăzi, pentru că o să mai postăm un clip, unul, cred că ori pe canalul meu, ori tot pe canalul ăsta încă un clip, nu două, scuzați-mă, am uitat din greșeală. Și bă, acum, nu știu ce să postăm, avem... Da, o să trebuia să mai postăm. Pentru că astăzi, practic, cred că 7 zile când am mai postat un videoclip. Repede. Nene, că mai ai 3 minute. Cât am ajuns eu? 3 minute și am oprit-o în prea la timp, 3 minute și 17 secunde, de-aia acum s-a dat și 16. Da, și... Toate astea să pun și alarma să sune. Deci, în cât timp să sune alarma? Mai mergem în casă după aia? A? Mergem în casă după aia? Hai mă, lasă puțin. La 12... 40. La 12:40. La 12:40 o să sune alarma. Nu știu, ne-am plictisit, scuzați-ne, dar ne-am plictisit, nu mai știu ce să facem. Și... Știți că m-a zis în capul lui Andrei să facem eu, că a zis că, bă, nu vreau astăzi, nu vreau astăzi, haideți, nene, să-l facem o dată, că trebuie să-l facem și videoclipul ăsta. Și a zis, bine, hai să-l facem astăzi. Și am zis să-l facem astăzi. Deci, bă, frate, m-a nebunit la cap. Da, păi, eu, de la mine a văzut el cu vlogurile și cu astea și i-am zis, haide să faci și tu dacă vrei. Scuzați-mă, mai am și o emoție, mai am și astea, na. Și el are, de-aia nu prea vorbește el în niciun clip, eu decât eu vorbesc cel mai mult, pentru că el are cel mai multe emoții, eu mai am puține, așa, adică, na. Și, da, na, ce să mai zic.
Te culci, mă? Nu, păi mai stăm un pic și merge. Adică? Adică încheiem vlogul că trebuie să mai facem unul astăzi. Pe încheiem, dar aici mașină. Normal. Unde vrei să-l încheiem în casă? Dacă aici am venit, aici le încheiem. Da, și ce să zicem? Am stat, am mâncat, am... Na, când o să sune alarma la ăsta, atunci o să ieșim noi de aici. Adică la 12:40. Mamă, deci primul vlog în care am făcut în care l-am făcut de jumătate de oră, scuzați-mă că m-am băluit. L-am făcut primul vlog în care am făcut și eu jumătate de oră. Niciun vlog de-al nostru n-a fost așa. Nici măcar de-al meu, dar băi, de al lui frate meu. Și da, vai, dacă vă place ce postăm, dați și voi un like, un subscribe și mai dați-ne și nouă idei în comentarii ce să facem sau mai spuneți-ne, faceți videoclipul nu știu care sau postați și voi cu nu știu ce. Dați-ne idei că nici noi nu prea, adică îmi vine Păi, idei, dar dar... noi nu le dăm idei, mă, lor? Dar ce crezi că... Nu, taci un pic, nene, că tu nu ai înțeles ideea. Mie îmi vine ideea așa, dar... Na, zic că poate unele nu vă place, unele vă plac, adică să ne dați și nouă idei ca să vedem ce vă place și vouă, ce vă plac. Ce idei vă plac și vouă să facem. Mai am 3%. Da, deci... A luat încărcătorul? Da, dar nu mai are bateria externă, baterie. Cine, mă, încărcătorul nu mai are baterie? Bateria nu mai are baterie. Bateria mai are? Uite, nu mai are, vezi? Ce? Hai că să vedem, poate mai are. Da, bă, fraților, și am mai vrut să fac un vlog să jucăm pe rolul ceva, dar am zis nu, că nu o să ne iasă. Adică trebuie să-l fac, trebuie să stau o oră, două să-l fac și am zis las, facem vlogul ăsta și mai facem încă unul și vedem cum o să parcurgă toată treaba și Am văzut că a venit o mașină aici. am văzut multă susținere din partea voastră la primul vlog pe canalul ăsta, nu? Și, adică pe canalul meu și al lui Andrei. Și am zis... Pe mine mă cheamă Andreu, fraților. Da, am mai zis și în primul videoclip. Așa, are și el emoții, de-aia face așa. Și vă mulțumim pentru susținere, mulțumim pentru cei 19 abonați. Sau cât avem, că acum, ultima oară când m-am uitat aveam 19 abonați. Și mulțumim pentru cele 37 de like-uri sau câte s-au strâns la primul videoclip. Vă mulțumim din inimă și enorm de ajută. Deci like-urile și cu subscribe-urile de la voi, așa, ne ajută pe noi enorm, gen. Gen, mă refer în sensul La un videoclip. la niște urmăritorii, mă refer. Să creștem și noi sus. Și sper să Mai merg în dați continuare voi un așa. like. Adică like-urile și subscribe ne ajută să creștem și noi sus. Și asta sper să... Asta vreau să cresc. Știți? Da. Așteptă să sune alarma. În 5 minute sună alarma. Da, deci... Ce o să mai vedeți vloguri cu mine? Dacă sună alarma înseamnă că plecăm. Da, pentru că s-a terminat vlogul. Deci o să mai vedeți vloguri cu mine. Cu diferite activități. Păi, dar și chestii, după aia, nu și știu. după aia ce facem, bă? Nu mai stăm? Facem alt vlog, Andrei. A, aici. Deci astăzi cred că astăzi, Aici, 100%. bă, facem vlog. Nu, taci un pic. Cred că astăzi 100% o să apară vlogul ăsta și nu știu, ori mâine, ori tot așa o să mai apară încă un vlog, pentru că mai am și eu
mai am și o chestiile mele de făcut, mai am teme una alta, activități, mai am treabă una alta și nu pot să stau numai de editat și de vizualizat, că acum normal trebuie să mă uit și eu pe să văd cum mai și vlogul, trebuie să mă să editez, trebuie să mă așa. Vedem pe parcurs, adică vedem după ce iese. Dar v-am zis, nu știu dacă o să apară și al doilea vlog azi, cred că o să apară mâine. Sau nu știu când o să apară. Când, acum adică nu știu când o să-l dacă postăm. Când o fi, o să-l postăm. Ori azi, ori mâine, ori când o să avem timp, o să-l postăm. Dar treaba e în felul următor, că ăsta o să apară astăzi. Vă asigur 100%. Da? Deci asta aproape o oră în mașină. O oră fără 5 minute, ceva de genul. Dar mai nu mai putem sta pentru că ne-am plictisit și noi în baterie, la telefon nu prea mai avem. Ne-am jucat jocuri, ne-am uitat la gym, mi-am mâncat semințe, n-am vrut să încerc să mă pun în pana. Cătăline, bă, da vlogul celălalt o să-l facem tot aici? Nu, o să facem altceva în vlogul ăla. Și tot așa, altceva în alt vlog, altceva în alt vlog. Adică unde? Nu știu, vedem. Bun, și Asta, unde? zi, și eu am specificat de la început, ca să mă repet pentru că ca să nu spuneți, băi, că ai zis că stai 2 ore și nici o oră în asta. Acum, na, da și noi cât am putut. Dacă ne-am plictisit, nu mai avem ce să facem, nu mai baterii nu prea mai avem la telefoane și ale, ne plictisim, nu putem stăm așa forțate, adică eu vă spun că nu mai pot, asta e. Și, da, mai este fix 3 minute, 2 minute și se termină vlogul. Eu vreau să mai stau aici în mașină. Și eu vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră care mi-a dat-o, mă repet. Scuzați-mă dacă le repet în continuu sau așa, dar pe mine mă bucură în inimă pentru că cresc și pentru că ajung să am atâtea abonați, pentru că eu nu prea am avut așa, adică activitate și de asta așa, vizionări pe YouTube așa. Scuzați-mă. Și da. O să încheie vlogul ăsta aici. Nu mai avem că Haide mă, când sună? degeaba îl mai lungim pentru că poate unii nu au timp să se uite atât de mult. Pur și, bă fraților, ce să vă zic. Cam atât a fost cu acest videoclip. Deci nu uitați de like, share, subscribe și comentarii cu idei ce să mai facem. Și noi v-am pupat și noi o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!